Bună ziua, mă numesc Vlad, sunt fotograf, activez de 12 ani în activitate de fotografie. Sunt foarte optimist, merg tot timpul până la final și îmi place să fac oamenii fericiți. Pasiunea asta am descoperit-o pentru arta fotografiei în anul 2013, după care am început să lucrez asupra la ea, ca să pot să fac fotografii diferite, interesante, să comunic cu oamenii, să văd ce le place anume la oameni, ce vor să vadă ei la mine. Și m-am gândit la faptul ăsta că din această activitate să realizez o afacere. Și am început să mă gândesc anume pe ce segment pot să lucrez în domeniul fotografiei. Am studiat anumite segmente, de exemplu, sau mai bine spus subdiviziuni ale fotografiei, de exemplu, fotografii de produs, fotografii portret, fotografii de evenimente, nuntă, de exemplu, cu matrici și mai departe. Și m-am axat, de exemplu, de la bun început pe fotografii de familie, pentru că fotografiile de familie sunt foarte importante pentru orice familie. Și am început să caut anumite idei, anumite contexte de lucru. După care am observat, de exemplu, că pot foarte bine să prind emoțiile la oameni, anumite momente interesante din viața lor. Și am început în momentul ăsta, arta asta a fotografiei să dezvolt mai mult decât un hobby sau o pasiune, ca să fie ca un fel de job a meu, o artă din care eu să pot să trăiesc și să fac o afacere din activitatea dată. După care eu am lansat mai multe proiecte. Primul proiect a fost proiectul Dizabilitate văzută altfel, unde au participat 7 modele cu diferite tipuri de dizabilități, unde acest proiect a avut scopul de a sensibiliza societatea și a demonstra că aceste persoane cu dizabilități pot trăi viața la fel ca și toți, pot avea un job și își pot realiza orice vis pe care și-l doresc ei. Proiectul Dizabilitate văzută altfel este un proiect unic care l-am realizat și ceea ce m-a motivat să realizez acest lucru, faptul că tot timpul când mergeam prin oraș sau prin diferite localități, vedem anumite situații cu care se confruntă oamenii cu dizabilități. Discriminări, locuri unde nu sunt accesibile pentru ei și faptul ăsta pe mine m-a făcut să mă gândesc la un proiect prin care eu să arăt o altă parte a acestor oameni din punct de vedere pozitiv. Pentru că oamenii, societatea nu știu foarte multe lucruri despre acești oameni deosebiți și speciali. Iar ceea ce admir eu cel mai mult este că fotografiile lui vorbesc, au emoții, trăiri. El exprimă și capturează momentele. Eu, în calitate de fotograf, tot am o dizabilitate locomotorie și eu permanent am simțit spatele meu toate aceste discriminări față de persoanele cu dizabilități, toate momentele când eram subapreciat în societate și demotivat de multe ori pentru că nu eram tratat în mod egal ca și toți ceilalți oameni. Atunci când îmi făceam studiile la școală, permanent eram de multe ori ignorat de către
colegi, de către alți copii, de exemplu, la terenuri de joacă sau în altă parte. Și eu permanent avem o luptă cu societatea, o luptă cu sine ca să trec peste aceste bariere. Ăsta a fost, cred că, cel mai mare factor sau cea mai mare motivație ca să arăt, ca să prezint o altă parte a acestei idei, a acestei istorii. Și eu de mic, de exemplu, visam la momentul ăsta ca eu să fiu un antreprenor liber și să pot să gestionez așa cum îmi doresc timpul eu, să nu depind de alți oameni, de șefi care să mă conducă, să-mi spună că uite, astăzi trebuie să te duci să faci anume lucrul ăsta. Eu n-am avut suport financiar sau de susținere din partea de la autorități. Eu când am început să fac artă fotografie, eu am început de la mine însuși. Treptat, periodic, eu am început să cresc în activitate cu munca mea. Eu n-am avut parte, de exemplu, de granturi, de finanțări, de burse și ceva de genul ăsta, ca eu să mă lansez pe nișa de fotografie, de business, de alte momente. Uitați-vă, eu la moment activez pe patentă. Este o formă mult mai simplă de activitate de antreprenoriat și nu necesită multe părți ale administrative, ale documentelor pentru a conduce afacerea. Se achită doar o sumă de bani anuală în dependență de genul de activitate. Patenta îmi oferă o libertate de a lucra cu diferite companii pe bază de contract și pe bază de transfer. Eu pot să fac diferite contracte pe termen lung sau pe termen scurt și este și scutirea pe impozite, de exemplu, și din partea, de exemplu, clientului și din partea mea ca prestator de servicii. Și sub forma asta este mult mai simplu de activat. Pot să contribui la multe proiecte personal cu anumite suporturi, pot să susțin financiar anumite proiecte sau anumite persoane cu dizabilități ca să se dezvolte, pentru că eu nu uit de unde am pornit eu și cum a fost drumul ăsta. Și dau un exemplu, poate, la autorități, la alte categorii de afaceri ca să susțină persoanele care au nevoie de un suport financiar în domeniul ăsta. Visul meu este ca să călătoresc împrejurul lumii, să fac fotografii din diferite colțuri ale lumii, în diferite țări, după care să realizez o serie de expoziții fotografice a mele personale, pentru că eu mereu o tind spre ceva nou, spre ceva deosebit, după care următorul vis este ca să nimeresc în topul 100 de fotografi ai lumii și acolo să ocup o poziție de frunte, într-un mod oricare. Vreau să vin cu un mesaj față de tinerii care vor să facă antreprenoriat social. În primul rând să fie foarte optimiști în ceea ce realizează. Într-al doilea rând să știe foarte bine ce vor să creeze. Și într-al treilea rând să aibă curajul ăsta de a merge înainte și de a nu ceda. Pentru că asta e tare fain, tare crut, într-un mod oarecare. Neapărat întotdeauna să nu ne fie frică de provocări, de anumite obstacole. Asta e mult mai interesant decât să stai, de exemplu, nu știu unde, și să pierzi timpul, să te duci acolo, să te vezi cu prietenii, nu știu, la o halbă de
Și asta e tare interesant.